V-am promis filmări cu oameni deosebiți. V-am promis că o să am parte de filmări cu oameni minunați, cu femei minunate, cu femei antreprenori. Vă las aici un video, primul dintre multele. Enjoy! Salut! Eu sunt Adina și mă bucur foarte mult să fiu în această frumoasă comunitate. În cele ce urmează, aș vrea să-ți povestesc despre pasiunile mele pentru plante și pentru natură, precum și cum mi-am construit eu propria mea firmă de cosmetice naturale, Melissa Organic. Eu am fost întotdeauna o pasionată de plante. Am avut marele noroc ca una dintre bunicile mele să fie și ea o mare iubitoare de natură și de plante. M-a dus cu ea la plimbare pe toate dealurile și m-a învățat denumirile plantelor, m-a învățat să le recunosc, m-a învățat să le culeg, să le duc acasă, să le presez, să le usuc și să le folosesc. Și uite așa, fără să-mi dau seama, am învățat o mulțime de lucruri despre plante. În adolescență m-am apropiat și mai mult de natură pentru că am început să merg la munte. Un lucru care mi-a plăcut foarte mult și care îmi place și acum. Mi-a plăcut să merg cu cortul, mi-a plăcut să merg cu prietenii și la fel mi-a plăcut să umblu pe dealuri și să culeg plantele pe care le știam deja recunoaște. Mi-am dorit să aduc natura în toate părțile vieții mele. Mi-am dorit mâncare sănătoasă pentru mine și pentru familia mea, dar mi-am dorit și cosmetice sănătoase. Și la început am folosit cosmeticele convenționale, dar mi-am dat seama că ingredientele care erau acolo nu erau pe placul meu. Și atunci am început să pun diverse întrebări, să caut și să încerc să mă informez pentru ca să-mi dau seama de fapt ce-mi doresc, ce caut și ce să obțin eu de la cosmeticele pe care le folosesc. Am început să-mi prepar propriile rețete de cosmetice, prima dată simple, niște creme, niște unghiuente, care includeau plante. Au fost bune, dar n-am fost grozav de încântată de rezultat. Însă am perseverat. Am încercat diverse rețete din diverse surse. Până la urmă am făcut un curs de cosmetice pentru ca să învăț cum anume se realizează un produs cosmetic, astfel încât să fie corect formulat. Iar de aici, până la a avea propria mea firmă de cosmetice, a fost doar un pas. Am făcut acest pas și am creat Melissa Organic. De unde numele Melissa? Mi-am dorit foarte mult o plantă care să mă reprezinte. Iar Melissa sau roinița sau lămâița este planta care aduce liniștea. Are niște floricele micuțe, albe, parfumate, iar albinele o iubesc foarte mult. Mi-am ales planta asta pentru că mi se pare foarte semnificativă. Chiar dacă nu are flori uriașe, ea este iubită de albine. Plus, uleiul esențial care se extrage din roiniță sau melisa este un ulei foarte prețios și este un ulei feminin, floral și foarte plăcut. De aceea am ales cu inima această plantă, Melissa, roinița, lămâița, să fie numele firmei mele. Cum am ales ingredientele cu care lucrez? Am ales tot așa cu inima. Mi-am dorit foarte mult să lucrez cu ingrediente naturale. Și atunci am studiat să văd ce anume pot să folosesc, astfel încât să fie cât mai benefic pentru piele. Marea mea pasiune sunt unturile și uleiurile vegetale, care există acum într-o varietate foarte mare și am să-ți spun doar câteva, pentru că poți să-ți dai seama că și tu le folosești, doar să le dai importanța lor.
untul de cocos, untul de shea, sunt unturi foarte prețioase pentru piele. Sunt emoliente, sunt hidratante și păstrează pielea sănătoasă. Apoi, uleiurile. Uleiul de cânepă, uleiul de migdale, uleiul de argan. Toate aceste uleiuri sunt extrase din semințele plantelor și sunt la fel foarte repede recunoscute de piele. De aceea am hotărât că acestea vor fi baza produselor pe care eu le creez. Lucrez apoi cu ape florale. Acestea sunt produsul care se obține în urma distilării uleiurilor esențiale. Apele florale le recunoaștem și pe acestea destul de ușor, sau cel puțin apa de lavandă este destul de cunoscută în România. Dar în afară de ea mai există ape florale care se obțin din tot felul de plante, din rozmarin, din mentă, din imortele, iar aceste ape florale aduc cu ele componentele hidrosolubile ale plantelor și vin cu o mulțime de proprietăți pentru piele și sunt foarte, foarte plăcut parfumate. Iar ultimele ingrediente, deși nu chiar ultimele, dar în ordinea în care le-am spus eu aici, sunt uleiurile esențiale. Și acestea sunt foarte cunoscute. Doar că trebuie să știm că se includ în produsele cosmetice într-un procent foarte mic, ceea ce este bine, pentru că ele sunt chiar esența plantelor. Le iubesc și le folosesc. Și vreau să ți le aduc în fața ta, să vezi ce ți-ar place să folosești din ele. Ce pot să-ți mai spun despre firma mea este că îmi doresc să folosesc ambalaje ecologice. Ambalez în sticlă, ambalez în cutiuțe de carton și nu doresc să ambalez în plastic, pentru că știm cu toții, ambalajele de plastic ajung de multe ori în natură și de puține ori sunt reciclate. Așa că eu am ales să lucrez cu ambalaje reciclabile. Și de aceea ai să vezi toate produsele mele în sticlă sau în altfel de ambalaje reciclabile. Acum că ți-am povestit cum am ajuns eu să-mi creez propria mea firmă de cosmetice, Melissa Organic, te aștept și data viitoare. Am să-ți povestesc despre plante, despre ingrediente și despre industria de frumusețe, astfel încât tu să poți face o alegere informată pentru cosmeticele pe care le folosești zi de zi. Te aștept!